A venit zăpada și avem și un nou animăluț. Away, Highwing! Away! Away! Din nou, Hogwarts Legacy continuă cu episodul 4, dacă nu mă înșel, și ușor, ușor avansăm și ne apropiem de finalul jocului, vă vine să credeți, dar din păcate sunt două tipuri de jocuri. Jocurile care, povestea e poveste, misiunile secundare sunt secundare. Ei bine, nu și în jocul acesta, pentru că ați început probabil să vă jucați și voi, deoarece s-a lansat jocul oficial. Am level 14 și din episodul anterior jocul îmi necesită, sau mă rog, îmi cere să ating un anumit level ca să fac misiunile. Deci eu trebuie să fac misiuni secundare sau să farmez cu monștri, dar până acum n-am făcut asta, am băgat doar secundarele și nu știu ce să zic. Adică nu sunt cel mai mare fan al chestii astea, o să o fac oricum, am făcut-o din episodul anterior, dar uitați-vă că nu mai pot să progresez pentru că nu fac secundarele. Adică secundarele sunt secundare, nu? Și misiunile principale, adică poveste, nu și în jocul acesta. În fine, nu mai contează. Nu știu exact cum o să meargă episoadele pentru că episodul ei a fost puțin mai scurt, în teorie ce ați văzut voi, dar în realitate ce am jucat eu a fost poate la fel de mult, pentru că, da, stau să fac secundare și nu le pun pe episod pentru că unele nu sunt interesante. De exemplu, zbor cu motura și sparg niște baloane și prefer să fie contentul principal. Acum, în altă ordine de idei, joc eu secundarele, nu e problemă, avem și reclame pe aici, dar vreau să vă arăt faptul că Hogwarts Legacy tocmai ce s-a lansat, pentru că noi l-am jucat deoarece am cumpărat varianta Deluxe cu 10 euro în plus parcă, da, și varianta normală cu 60 de euro față de 70, ei bine, varianta normală o poți juca din 10, am zis din greșeală decembrie, dar e de fapt februarie, nu știu ce mă gândeam la decembrie, și ghiciți ce? Hogwarts Legacy este în top 10 jocuri pe Steam cu cei mai mulți jucători, 592k oameni online acum, dar a avut aseară undeva pe la 600 și ceva. Din păcate, pe Steam Charts încă nu s-a updatat jocul și nu apare, dar dacă ne uităm la top 10 lansări, acestea sunt, pe Steam Ever, adică lansările care au avut cei mai mulți oameni în 24 de ore. Eu zic lansări pentru că de obicei atunci se strâng oamenii să fie cât mai mulți online, dar în realitate 24 pot să fie și după 5 ani după ce s-a lansat jocul. Dacă are în 24 de ore mai mult de 498.000, intră în top 10. Și aveți aici top 10 PUBG cu 3,2 milioane de jucători și ultimul este Valheim, ne-am jucat și noi puțin pe canal, 498.000. Ei bine, Hogwarts Legacy a depășit și Valheim și Apex Legends și este, cred că, sub Goose Goose Duck. Zi asta Among Us V2, dar de fapt este foarte popular Goose Goose Duck în Asia, pentru că la noi în Europa sau în America, în fine, nu joacă mai nimeni, joacă foarte puțină lume, dar ca idee, Hogwarts Legacy intră în top 10 jocuri zi. Lansate vreodată pe Steam cu play count. De asta iubesc eu Steam-ul și mă enervează Epic Games Launcher-ul ăla, pentru că nu-ți arată câți playeri sunt online. În fine, aterizăm și noi și mergem la niște secundare clasice. Gata cu levelul? Ia să vedem misiunea. I'm ready. I'm ready to learn how to use the knapsack. Perfect! Deke loves an outing. Nu știu ce facem cu săculețul ăsta. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. Nasty It was during poacher. those days that Deke first saw a knapsack. It'd Ce be nice poacherul to see ăsta? one used for good. Deci, new item unlocked. Ne ducem aici. Apăsăm T. Avem asta. Și băgăm în sac animale. Hai la mine în sac! Gata. You got one. I managed to rescue a puffskein. Ce fac cu You el, e can întrebarea. rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Am mâncat înainte și mi-e sete. do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. O bestie A care zboară. Jobberknoll, perhaps. All right. Where would I Unde find îl one? găsesc? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we Într-un must be copac. careful. Deke has seen poachers in the area Poachers cred recently. că sunt monștri sau Deke will ceva. meet you there whenever you're ready. Ne întâlnim acolo când ești pregătit. S-a teleportat omul nostru. Nu știu ce fac cu animalul. Am ajuns. Hai să vedem Hello, pasărea. Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The Jobberknolls are just here, in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Ok. Easier to get in close. Le dăm cu leviosul să încetinim. Then I shall go and rescue it. Yeah. Cred că în episodul ăsta o să zburăm pe o bestie, nu în următorul.
Hai să vedem. Frățic, unde ești? Ai ăla din aer? Am venit cu pungulița. Nu cred că ăla e. Do cooperate, won't you? Vino încoa! Stai, bă! Intră la mine în pungă! Ok. Atunci facem altfel. Levioso. Levioso! Gata! Nu cred că asta e bestia de care ziceam. Credeam că e ceva mare să zburăm pe el. Gata? Deke hopes your jobber Noul finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers, and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of, a herd of moon calves. They Moon live in a calves. clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. Ce animal mai e, mă, și ăla? Ia să vedem, că e prin apropiere. Dar cum se teleportează asta așa? Și noi nu. Ia zi, tătis. Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten Trebuie să time, venim noaptea. you might sometimes have to wait until nightfall to see them. Ok. I shall go and find a moon calf. Bă, se rezolvă. Noi venim cu gentuța. Levioso. Stai acolo. Mamă, de 3 ori. Wow. Ești o lamă. Settle yourself. I mean you no harm. Și cred că o să avem o grădină undeva sau... It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous Le-am văzut sight. cum dansează. Deke supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Back to the Deke will meet room. you back in the room. Da, la cameră ne vedem. Trebuie să mă teleportez, cred. There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. Noua lor casă. But, not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. Ne concentrăm și camera mai creează o cameră. Ai un greenhouse? What exactly did you think of? La ce te-ai gândit? Heavens! You've done it! Ok. But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Meet you inside when you're ready. Propria noastră pădure. Oare... Nu, că nu ne teleportează undeva. Cred că e un spațiu complet diferit. It's amazing. Ceva Where are we, privat. It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them. Let them see their new home. Practic ne-am capturat bestiile ca să le dăm drumul aici și să fie ferite de monștrii care le vânau. E interesant jocul că are și mecanicile astea, adică ai camera ta pe care o poți decora, ai grădina ta, nu e doar poveste așa atât. Asta e interesant. Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. Se vor I only bucura hope we'll have enough bestiile. space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold?
Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Oh, putem să le vindem. Beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. Deci putem obține materiale de la animăluțele noastre. Ok. Îi dăm mâncare ăstuia. Wonderful. Interact. Feed and brush his beast. Ok. E o pufășenie. Ia și tu niște mâncare. Pasărea nu știu unde e. Ia și tu niște mâncare. Ia vezi. Tu încă mai mănânci. Și ne-a dat puffskin fur, Mooncull fur. Îl îngrijim, bă. Și niște pene. I've collected some magical materials, Deke. Now Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Ok, am înțeles. Trebuie să mai facem noi un item. Exact ăla din dreapta trebuie să-l punem în camera noastră. Și cu el facem haine sau ceva? Yes, enchanted loom. Aha. Habar n-am care-i fața, cred că asta, da, asta e. Mă rog, lasă-l albastru, nu mai contează. Și ne putem upgrada zi. Da, înțeleg. View upgrade cu câteva pene. Aha. Add a trait to an item of clothing. A trait? Decrease damage from... e mai puțin damage de la așa, dă mai mult damage cu incendio. Uite, asta îmi place. That came out nicely. I should show Deke. Da, înțeleg. Ideea, avem un item legendary. L-am găsit într-un chest, ia stai puțin. Chestane, unde ești? Aici era, parcă. Identify gear. Draconic long. God damn, legendary. Ce bă asta? Are stats-uri insane. Wow, am găsit un item bun, se pare. Nu, la gear. Deci nu avem nimic altceva. Pijamalele astea ar merge mai bine. Și acum hai să upgradăm... Nu, e echipat. Hai să upgradăm pijamalele și coat-ul ăsta verde. Că atunci am ieșit ca lumea. Ia stai puțin. Ne dă mai mult defense. Not bad. Și după aia trebuie să colectăm noi niște animale, să le băgăm în grădină, să avem grijă de ele și tot așa. Well, not bad. Bun. Cred că ne ajunge momentan, suntem upgradați, suntem făcuți cu de toate. Nu înțeleg de ce au pus ăstuia acest nume cu D-E-E-K, care se pronunță altceva în engleză. I use the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more Puteau powerful magic orice into nume my să-i pună. clothing? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beast. Da, am înțeles ideea. Adu mai mulți monștri, iei materiale, upgradezi, bam, măr, căr, am înțeles. Bun, ne apropiem de level 16. Hai să vedem next quest, please. Meet Sebastian at Feldcroft. Unde mai e mă și asta în Feldcroft? Ia să ne uităm noi pe world map. Frumoșanis. Wow, unde mă pune. Bine că am fost 1000 IQ și mi-am pus un
fast travel aici. Ia să vedem ce are de zis. Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed The by one Rookwood of Castle. them, possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the Nevoie hunt cu for answers. bagheta, goblinii. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us, which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. O visităm pe sora lui acum. Așa e, da. Come on. Că nu știam de ce caută aici așa departe. Noi o vizităm pe sora lui. This way. Nici nu știam că goblinii n-au voie să folosească baghetă. Chiar nu am văzut niciunul cu baghetă. Nu știu cum fac magia. Și acum ne prezintă pe surioara lui, care e bolnavă. With Ranrock's lot wandering about all the time. Everyone stays out. Asta e casa ta? My sister Fiu, ia. should be just inside. Păi deschide ușa, vărule. Mă deranjează dacă mănânc gumă? Am poftă de ceva dulce și gen guma e perfectă. Că nu mănânc nimic, dar bestec ceva. Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. Nimic nu The poate sooner you accept scoate that reality, blestemul. the better. Wow. E taică-s ăla sau cine, că nu mai știu. There is no cure. Nu e niciun leac. When will you accept that? Când vei accepta? I can never accept. Niciodată. Now look what you've done. Nu, uite ce ai făcut. I'm sorry. Leave. Ce se întâmplă, bă, aici? Era totul bine și după aia gata. Fear no more, and a venit vrăjitorul din Oz. Au, nici nu vorbim cu I'm ea? sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Îmi trebuie un moment singur. Poor Sebastian. Ba nu vorbim cu ea. The visit he'd hoped for. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to Ești în intrude. regulă? Nici nu ne-am You prezentat didn't, măcar. Truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts. Durerea de la blestem. Suddenly. It's not Vine și pleacă. anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. Tu trebuie să am. fii Sebastian and I met on my first day. Noul at student din Hogwarts, anul in the 5. Slytherin common room. Oh, the common room. I adored teasing first years about spotting mermaids through the window. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated. unchiul Solomon. By what Deci nu e taică-s. happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. Unchiul meu are Feel dreptate. it. Sebastian cannot take away my pain. Nu putem Perhaps you să can help him to understand. anulăm blestemul. Ok. O să vorbesc cu Sebastian. I'm getting tired. I Sunt should obosită. probably rest. Hai, bagă-te la somn. I wish you well. Trebuie să se poată face ceva, nu? Fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Eu sunt Săcălie Junior, Sebastian's friend. prietenul I Sebastian. apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was Pare about rău to de check nepotul on meu. Anne. Did I see you come from the house? How is she? Cum se She's simte? all right. She said she was going to rest. Nothing E în can be regulă. done for her. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, Dacă e un leac, îl va Your găsi. faith in Sebastian is misplaced. Consider Some greșit. sort of dark magic cursed Anne, and the goblins Magie aren't întunecată. likely to explain themselves anytime soon. Deci Giving Anne e her blestemată hope cu magie is întunecată. cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the loyalists' way.
Sure. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. Zice că Sebastian If you e really want to be of help, încăpățânat. you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. Deci ăsta e I hope you convins că remember what I've said. Good day. I ought to see how Sebastian's faring. asta zice că nu există niciun leac, deși noi știm că trebuie să existe un leac, pentru că doar trăim în lumea magică, și că goblinul ăla a blestemat cu magie întunecată, a blestemat-o pe Anne, nimeni nu poate vindeca și Sebastian e încăpățânat că el o va vindeca și găsește el Why will ceva. she not listen to me? She's my sister. De ce nu mă asculte, sora mea? How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. Acum înțelegi cu ce am de-a apologize to face. my uncle. Pare rău pentru unchiul meu. Da, I wasn't expecting him to be so angry. He's always e angry. nervos, He's been non-stop. angry since my parents died. E nervos de când After au Anne was murit hurt, părinții he only mei. grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. El s-a debătut, eu Anne nu. and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Vreau să arăt unde s-a întâmplat. Asta într-un fel are, Ranrock's loyalists are are capable of dreptate. Asta putem so să much more intrăm să than spargem people casa asta? They should nu. not be underestimated. Da, da, da. Deci, are dreptate asta că sora lui nu mai e sora lui de când s-a îmbolnăvit, pentru că nu mai e la fel de fericită și așa. They've been digging for something. Cred că ne arată unde a fost ea blestemată. Trebuie cumva să găsim noi răspunsul. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. Pentru că noi avem abilitatea de a citi magia antică. Deci cumva... Oh, bătaie! Let's go, boys! Și hai mă că l-am demolat pe ăla. Frățiorilor, unde sunteți, nu? Fraților! Levioso! Incendio! Depulso! Acchio! Mai sunteți? Aba! No problem! Incendio! Aba! Cocoșarea de la cuieții de sus. Bum, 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 bum. Ia uite și pe asta! Ei! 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 Let's go! You've made your last mistake. Ce ai bă cam de nurcă, cam robă legendară. Ooh, this shouldn't take you. Really? Depulso! Acchio! Incendio! O dai? Levioso, Expelliarmus, One less human to Aba. worry about. Protego, Incendio, Confringo, I won't rest. Expelliarmus, Boing. Incendio, Let's get this over with. Levioso. Levioso! Nu vedem nimic, bă, de iarbă! I confess. Mai sunteți, fraților? A bit more than I bargained for. Na, abia mă încălzisem. Revelio. Abia mă încălzisem. Unde pleca bă ăsta? Ia zi, aici a avut loc? Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to A stamp dat față în out the față flames. Anne cu goblinii. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. Iar trebuie să fie văzuți, They nu didn't auziți. even give her a chance to run. N-a apucat să fugă și au blestemat-o. It seems an awfully violent response to a child wandering by.
What were they trying to hide? Ascundeau ceva. My thoughts exactly. It may be grasping at billywhigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The Loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? Sure, They mate. seem to have set up camp here for a specific reason. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. Ce mă asta? It's a wonder. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was. Search for the estate for clues. Foarte importante chesturile astea, dacă o să jucați vreodată jocul, nu le subestimați. Foarte importante, eu le-am subestimat de multe ori și trebuia să... Pentru că găsești direct echipament mult mai puternic. Ok. Revelio. Văd aici ceva. Always armed and ready for a fight, Ranrock's Loyalists. Mereu pregătiți de luptă. Closer look at the house itself. Hai să ne uităm la casa aia. Deasupra aici, eu m-am uitat deja. Reveliul ăsta e top. Îți arată exact iteme și tot ce trebuie. Avem fântâna This asta. well looks familiar. Pașii Sebastian. ăștia. I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? Am mai văzut priveliștea asta Give me a undeva. moment. I'll explain in a second. Că am văzut într-o poză sau nu știu. Revelio. E că mai era ceva aici. A, mă, nu poți să sari și tu peste un perete. Come on, Assassin's Creed moment. Sebastian, over here. El era deja Do you aici. think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Și că a fost din noaptea în care Anne a fost în flăcări. Au stricat Sebastian, this house did belong to a Hogwarts Tableau. professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. A, fetița Her aia. name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. Asta era casa ei? Keepers. Like in Quidditch. And you found a pensive in the library. I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. Era fetița aia care a intrat direct în anul 5 ca I noi. think you were pulling my leg. Și că e It is casa all a ei. bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Sure. Depulso! Ia. Stairwell. O intrare Why secretă. bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Mă, intra ăla acolo. Tells me they're after something bigger. Am ajuns aici ca să învăț. Îmi pierd speranța, nu pot să mă uit în ochii lor. Am văzut un bărbat care pleca de la o tabără sau nu știu ce aia, dintr-un loc. Și n-ar Seems răni these să-l ajut. journal entries are from Isadora's travels. Așa, mai mulți ajung în fiecare zi. Febra poate trece, am văzut un bărbat precum tatăl meu. Încep să cred că ceilalți au greșit. A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Jurnal la fetița aia, care zice că a trăit acum 100 de ani sau nu știu când. Explore the cellar. What am I missing? Și
Wow, mă atacă chestiile alea. What? You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. E ceva cu oglinda aia, sau? Ah, vedem în oglindă continuarea. Wow, este un pic, dacă dăm foc aici? Nu, n-are legătură. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. Și care are legătură cu abilitatea mea? You said you didn't Că vede really prin oglindă. understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else nu about știu this ce e thing. Undercroft ăla. Even E Ominous. camera lor secretă. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. Și asta face mișto că oamenii o să moară I'm când tempted aude. to hold my breath. Că ăla nu vrea nimeni să ajungă în camera lui în Undercroft. Deci e camera lor secretă unde mergeau și cu sora lui, sora lui Sebastian și așa. Din episodul anterior. Why would the door lead us here? De cine ar duce aici? Sebastian, look. Ia vezi. Îmi place că mergem în pijamale. Parcă am luat niște haine mai bune, dar mă uit după. Cât mă plimbam prin orășel. Cred că e o hartă de completat aia. Triptych here. Seems as if something's missing. Revelio. A note. Let's have a look. E un simbol, simbolul de la mai văzut noi. Anything helpful in the note? Nu A prea. rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will Ce că lead us sora to lui answers. Then poate we'll a have fost to blestemată unravel what this all cu... means. But now I need to see Ominous. Don't worry. Nu-i voi I spune won't nimic. tell him anything. Did I mention that apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts? You did not. Is it connected to our common room? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm Mă bucur glad că you mi-ai told zis me tot, everything you did. tot ce trebuie. I'll be in touch. Interesant, interesant, interesant. El zicea că sora lui posibil să fie blestemată cu magia antică de vedem noi, dar caracterul nostru a zis că bă, nu cred. Dar probabil am făcut level 16. Caracterul nostru a zis bă, nu cred că n-am văzut urme de magie antică pe lângă sora ta. Și ăsta a zis că bă, totuși e o posibilitate că nu cunoaștem prea multe. Cred că trebuie să fac level 16, dar aproape am făcut. Le putem echipa. Asta e superb. Nu cred că e mai bună decât asta. Na, slavă de tot. Pe aia e legendară, mă. Hai pijamalele astea măcar să le schimbăm. 26 cu 6. Ne scade offense, ne crește defense. Știi ceva? O să păstrăm pijamalele. Vreau mai mult damage decât defense. Ora de astronomie. Începe în 2 secunde. I-am mai schimbat puțin caracterul, dar vă arăt după. Cu niște iteme legendare. And your reading is the dragon. E un fel de tarot. I suppose. Îi citește viitorul prin cărți. Perhaps you're due for an adventure. Uite-l și pe al nostru. Zici că e venit din filmele Matrix, în full verde. Zic fetele. Ladies. Professor Sharp. Nevermind.
Astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Zice că nu vezi viitorul citind în palmă. To persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Ne uităm în stele. Sau la stele. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. Nu poți să fii studentul nou mereu. With Mr. Takar. N-avem telescopul nostru. Păi nu ne dă școala unul. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Îl ajustăm noi. Aha. Stele pătrățoase. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? Vreau să ne uităm la stele. It's freezing out. Dar este frig. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Ok. Dismissed. Ne-am uitat la 3 stele și aia a fost ora. Frumos. Eu zic că e destul de ok. Nu uitați și vede un like. Hello. I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Hello, Amit. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? N-ai telescopul tău? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Ok, are el o să ne dea Kind unul. of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplor. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the Da, storage deci ne room dă el right telescopul lui underneath vechi. us. Can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come. Bun. Hai să mergem să ne dea el telescopul sau îl găsesc eu. This was his old telescope. Looks practically brand new. A pristine night. Caracterul nostru zice că pare nou-nouț. I have the telescope. It's nicer than I'd expected. E mai bun decât Would mă not offer a așteptam. prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Mai e ceva. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. Constelații ascunse. And you need someone to help find it. I do. Are you in? Te No one from bagi? the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while Sunt the lași, stars are still colegii. out. I'll show you how to use that telescope once we get there. Bun, hai să No mergem. need to convince. Ne ducem undeva să deblocăm constelații nemai găsite sau ceva de genul. Și n-a vrut niciun coleg să vină cu el, că sunt lași, că sunt nu știu ce. Au zis că mai bine i-ar scuipa o piatră decât să meargă cu asta. Da, avem o mică problemă aici, doamnelor și doamnelor. Ok. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? Da, mai bine mă lași pe mine înainte. Da. A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Amit, could I ask you something? Oh, certainly. Where precisely is the table we're looking for? According to an old astronomer's chronicle I found in the library, it may be somewhere along the castle wall. În perete. Un tabel, nu știu ce That's all I caut. wanted to know. Revelio. Find the astronomy table. Wait, what?
More cobwebs. You don't think any Incendio. spiders might be lurking about? Oh no, not this close to school, Amit. Look, there's a table. L-a găsit? I think you should do the honors. Go on. The constellation should appear near the center of your view. Constelația. Zoom. Rotate. Gata, mă. Chitară. Hai că e chitară dacă e. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Thank you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest. Ok, o să mai găsim ca astea, am înțeles. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. I will see you soon. Deci, o altă mecanică a jocului. Probabil mai sunt astea peste tot pe hartă pe care trebuie să le găsim. Astronomy tables. Bun. Deja văd că următoarea misiune e blocată, adică, bă, frate. Reach level 17. Nati ne așteaptă la castel. We need to stay low and remain quiet. Natty, what's going on? Why are we all the way out here? As Ce promised, căutăm aici? I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And one other thing. Harlow mentioned you to his colleagues. They did not mistake you for someone else, did they? No, they didn't. Rookwood and Harlow are after me. Why did you lie to me? De ce m-ai And what mințit? do they want with a Hogwarts student? Professor Fig told me to keep things quiet, but I know I can trust you, Natty. Știu că pot să am Rookwood încredere în and Harlow tine. want something Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Grimgotts? Just before I came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. I know it's a lot to take in. It is. And I will have more questions. For now, it's safe to I-ai say explicat that toată Rookwood and situația. Harlow are a threat to both of us. Cu căruța To ce s-a all of întâmplat us. cu dragonul. And we can help to take them down for good. That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. Bun, deci e o scrisoare semnată de Rookwood și trebuie să o recăpătăm din castelul ăsta ca să o ducem la poliția din Hogsmeade, dacă am înțeles bine. I'll help you find the letter, Natty. Bun, am înțeles. Trebuie să ne furișăm, cred că aia e nebunia. Pot să mor pe mătură? Nu pot. Și atunci, cum ajung They acolo, will not intră? keep us out. We will get this gate open. O să deschidem poarta cumva. Văd ceva acolo. Hai să ne urcăm printr-o parte. Am zis că o să vă arăt gear-ul. Deci am fost și mi-am cumpărat un outfit legendar. Legendar. Da, avem asta legendară. Am făcut rost de mănușile astea legendare dintr-un chest. Ok. Și în rest celelalte le păstrăm așa pentru că sunt de defense. Asta mai merge cu offense. Pentru damage mai mult, dar avem damage ok. Când mai facem level 2, 3, 4 level, o să mergem să mai luăm o... Să mergem să mai facem rost de... Ok. Deci am învățat un spell nou cu care pot să mut obiectele unde vreau eu. Aha. Deci blocăm itemul ăla și ne cățărăm pe el. Wow, da, ăsta da magician. Deși, credeți că n-ar fi existat un spell să zburăm? Vedeți voi că în loc să îngheț obiectele în loc, nu... Deci cred că tragem obiectul. Nu. Trage-l la mine, lasă-l acolo, în timp ce ești culcat.
ciucet sau cum vrei să ziceți. Cred că a coborât poarta? Well done. I will be right up. Revelio. I could do it. This way. Hello, Homora. Never mind. Revelio. Mai avem iteme de luat de pe aici? Se pare că nu. That is the main keep. Bă, da, pare că pot să urc... Wait a second. Stai un pic, iubita. O, așa că am găsit ceva șmecher de tot aici. Ce am filmat și ce n-am filmat. Habar n-am dacă am filmat adineori când a deschis poarta sau nu. Sper că am filmat, dacă nu... Well... RIP. Am găsit niște chestii. Deci am tras niște astea și de-a deschis poarta. Nu s-a întâmplat mare lucru. Ok. We'll need to be careful once we get... Trebuie să fim atenți. Cred că trebuie să ne facem invizibili. Bestia! Hopa! Se pare că trebuie să-l salvăm. Do you know that hippogriff? Îl știi? Daniel a prezentat fata aia sau cum o cheamă? Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Eu iau dovada și tu eliberezi pasărea. Go, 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 go! Come on, mergea spelul ăla să încetinim. There's gotta be another way to get up to the roof. Somewhere. Urcăm pe acoperiș. Somewhere. He stays out of trouble. Se descurcă Nati singură? Aia e întrebarea. Revelio. Depulso. Good question. Putem să intrăm pe aici? Se pare că nu. Am împins sala jos. Noi sărim aici. Slavă Domnului că nu ne-am buguit. Și trebuie să urcăm altundeva, dar nu știu unde. Stai ceva gen așa. Not the safest place to sneak into. De ce trebuie să ne furișăm? Aia e întrebarea. Ok, hai că ne furișăm dacă vrei tu. It's been ages since I've found anything worth poaching near Cragcroft. Ca să nu sară tot scălare. Revelio. Așa pe șoptitele. Hello, Homora. Fiți atenți că am descoperit cum faci chestiile astea. Deci învârți până când se mișcă rotițele alea mici. Și atunci dai așa ușor. Învârți și unde s-au mișcat e mega easy. Dar de trecut îmi bătea în cap, nu înțelegeam. Ăștia nu se prind că se deschid lacăte. No, niciun stres, frații. Bă, dar încotro mă duc. A, sar pe asta, cred. I hope Natty's having an easier time of it. Level 2 unlock. Cred că pe aici. Mamă, mă urc invizibil. No, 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 no. Ce are de face așa? Nu e aici? E mai în față? Ce mă? You're going home in a wooden box! Poacher? I never get lost, me. Always got me wits about me. Gata. Ha! Get over here, you insolent child! Levioso! Ok. Știu și eu Levioso. Hello, Homora. Poacherii ăștia erau, mă, de vânau păsările. Bă, da, ne-am învârtit în o glumă. Perfect. Pe mai fac invizibil sau? Așa, just in case. Revelio. Revelio. 38.
Deci pe undeva trebuie să fie. Că am urcat destul de mult. Unde ascund ăștia pasărea? Erau niște bănuți acolo. Mamă, ce e aici? Opa. Sunt importante locațiile astea pentru că găsești loot și găsești iteme și astea le vinzi. Am ajuns, ia. Highwing. It's all right. Highwing. There we go. Nu putem să rupem noi lanțul? There you are. Hai, călare! Come on. Hello, Mora. Hurry. Ne-am nimerit la fix. Se urcă pe ăla al ei sau vine cu noi? Cum era scad acolo să moară? Încheia povestea. Wow! Abracadabra! Bine, mă! Am scăpat cu pasărea. Deci veniseră și ăia poacheri. Sau mai erau toți poacheri, că nu înțeleg. Cred că veniseră separat. Uite, tren în jocul ăsta, știa că există. Știi poacherii de apăruseră, s-au teleportat. Wow, cât de mișto arată jocul. There's the Hogwarts Express. Hogwarts Must be Express. returning from an unscheduled run. Tare, bă, n-ai ce să zici. Fii atent, tren. Deci ne întoarcem... Ne întoarcem la facultate, sau? Deci nu mai știu unde ne ducem. Și acum o să putem să folosim, cred că, pasărea în loc de mătură. Ne salută și trenul. Sunt curioasă dacă ne vede cineva din castel. Posibil. Ia vezi. It's incredible, isn't it? Cum merge calul ăsta cu aripi. Deci am salvat pasărea, a luat documentul. Am avut numai misiuni legate de școală. Deci cred că o să urmeze și să avansăm în poveste. How exciting. It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. There was no need to worry. I had it all under control. Were you able to find the letter? Ai găsit scrisoarea. Straight out of Hallow's hands. I-am furat-o din mâini. I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard. Ne-a dat blestem de a ne omorâ. What did the letter say? Ce a scris scrisoarea? That Rookwood's looking for a phoenix. Caut un He's phoenix. not sure where he will find one. But it also included Hallow's orders to inspect that castle for the poachers. Să caute în casă Enough pentru to connect poacher. Hallow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs? I've only met Highwing before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. I must go. Seek me out soon. I shall have much to tell you. Deci, Poppy o să fie fericită că avem noi grijă de pasăre. Că e pe mâini bune. Poppy e fata care ne-a arătat pasărea, parcă în episodul anterior. Și acum am deblocat pasărea. O putem chema. Deci dacă apăsăm C, avem Walk Toggle, Take Flight, Galop și Dismount. Deci avem și un fel de... îl băgăm în sacoșă. Wow!
Wow! Ia vezi. Ce se întâmplă, mă? Go, brother! Și clasic, următorul quest e blocat pentru level 18. E sală de mese, bă, ia mă, ce mănâncă ăștia? Castraveți, bacon, pâine. Bă, n-arată rău. Dar de unde ia toată lumea mâncarea? Se spawnează. Continuăm în sfârșit misiunile. Nu subestimați studentul. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? I believe he's trustworthy, yes. He seemed sincere. Mai știu de cine vorbește. Very well. Supposing he ăla de la trimis Sirona la el, cred. Help us get to Ranrock. I retrieved a stolen helm. He hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Cascade, am luat un episod anterior. Something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? Descendentul lui e un vrăjitor întunecat. I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. Următorul nostru trial. Pe care erau 3? No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle. Da, ne întâlnim acolo. La Rookwood Castle. Deci am mai fost aici astăzi, că aveam fast travel deblocat. What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together, all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. Ne furișăm din nou. Deci mi-am deblocat al 4-lea de ăsta. Nu ne vede. Ăla e spatele nostru. Oh, wow! A văzut instant. Oh, mă vede oricum. Ok, ok. Ăsta e așa. Puteam să-i dau one shot când îl înghețam. Văd că nu mai e cazul. Bun. Mai avem inamici? Nu mai avem. Ok. Enter the Rookwood Castle. If I'd known your plan was to dig up half the country... I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. Trebuia să-mi aduci copilul. Need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. Și că vine lui Ranrock, a trebuit dragonul. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me?
Mi-ai dat mie You voie. are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. Am avut o I will share înțelegere. with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. Nu prea să înțeleg. Unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield. Bring me the child. Adu-mi copilul. Cred că ne batem cu ăsta azi, sau? We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. Eu fac și trial, intru și în castel după ăștia. Any special words you want me to pass on to your mum? Ce-ai, mă, Veric? Arresto momentum. Glacius. Incendio. Ce aveți, mă, frățicilor? Levioso. Confringo. Glacius. Arresto momentum. Accio. M-au cam cocoșat băieții. Expelliarmus. Protego. Confringo. Incendio. How delightful. Confringo. Levioso. Expelliarmus. Incendio. Bun, bun, bun. Ui, cine e mă ăla? Level 19. Protego. Bă, dar îmi dă cu delay, adică... Expelliarmus. Nu înțeleg exact ce se întâmplă. Vezi, pun scutul. Levioso. Ok, atunci cred că e mai ușor să ne dăm peste cap. Incendio. Expelliarmus. Bă, frate, nu l-am nimerit. Descendo. What the freak? Bun, bun, bun. Hai că avem chestii de colectat. Bănuți. Care mai ești, mă? Ești bine? Ești bine. Hai să plecăm de aici, că e prea multă luptă. Dar văd un cestan. Numai upgrade-uri am găsit în ultima perioadă. Sunt să le pui pe haine. Bun, hai înăuntru aici să vedem care e faza. Că nici n-a început trial-ul, cred. Oba. I suppose that's the quick way down. Ce-or fi alea? S-au activat toate trei? Something to those symbols on the walls. There is. I've seen symbols like these before. Trebuia mai repede, ok? Then cast at them quickly in succession. Da, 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 mamă, ține-te bine, că aici... De aici începe nebunia. Goblin tracks. They're a step ahead of us. A fost înaintea noastră. Ia că au ajuns dinainte ăștia. Ăla vrea ca... Ranrock sau cum îl cheamă pe ălălalt să-i aducă copilul, dar noi venim direct la el. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? Portret? Find Charles Rockwood portrait. Ăsta e. I heard something. I was Auzi hoping it ceva. was you. Speram că ești tu. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic. Caută magie ăștia în castelul tău. Sort of container. No. Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic,
Then they have somehow learned. It cannot be. And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Să completez trial-ul, hai. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock. Very well, Professor. Tell... I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. Trebuie să plece Profesor Fig. Ok, connect with Ancient Magic. Revelio. Și că trebuie să plece, dar stă lângă mine. A, domnule profesor. I would join you if I could. I shall await your... Hai să începem că pierdem timpul. Deci, el e supărat că goblinii au pus mâna pe magia întunecată și că un descendent de-al lui acum face exact ce nu vrea el, adică are putere pe mâini greșite. Și de-aia ne punem să completăm trial-ul ăla ca să se asigure el că suntem noi băieți buni și că o să învățăm din trial-ul ăsta, mă rog. Acum e întrebarea întrebătoare, că nu știu ce am de făcut. A, aici. Ok. Văd stâlpii ăștia într-adevăr. Nevermind. Mă complicam eu cu turnulețul ăla. Să le mut, să nu știu ce. O mai contează. Cred că o să avem din nou un boss fight aici. Oricum avem multe poțiuni de viață, deci suntem bine. Îmi place cum merge drumul ăsta. Cum se șerpuiește așa. Revelio. Magia întunecată. Văd unul ăla acolo. Văd ceva acolo. Oh, wait, what? That pillar is blocking the path. I'll need to move it. I'll need to move it. Revelio. Ne trebuie o cutie ca să-l mutăm din ce am înțeles. Deci, cred că ne uităm prin asta. Asta e. Ne uităm așa. Wingardium Leviosa. Cum îl mutăm, e întrebarea. Descendo. Oh. Wingardium Leviosa. Ah, e un cufăr. Ok, am deblocat acolo, dar vreau să văd ce e aici. Mă dau bătut, nu știu cum să fac ăla. Nu am idee. Let's go. Boss fight numărul 2, 3, 4 al câtele. Expelliarmus Protego. Confringo. Incendio. Ok. Descendo. Ok, ok. Expelliarmus. Confringo. Confringo odată. Oh! Mamă, m-am dat la fix peste cap. Incendio. Incendio odată. Expelliarmus. Așa. Pe tine te înghețăm. Te încetinim. Îți dăm așa. Îți dăm ei nu mai folosesc ultimata pe el. Hai să folosim la mișto. Să pară așa badass. N-a fost boss fight ăsta. A fost așa un mic test. Bun, bun, bun. Puzzle numărul 150. Deci. Nu pot să lovesc ca... A, ba da, pot. Oh. Ok, ok, 60 de bănuți. Ah, gata?
Din greșeală l-am făcut. Ce mai urmează? Era energie de aia și n-am văzut-o? Se pare că da. Ridică-te. Un alt portal. Bă, jocul ăsta iubește portalele. Ce faci, mă? Mă bate o sabie. Well. Ce mă bate, bă? Oh. Tu erai. Poate o fi arma asta? Pare că mai e unul, dar e invizibil. Era în două lumi. Frățiorul nostru. Ia sabia aia. Jos. Culcat, se zice la noi la țară. Bun. Văd că e din nou chestiuța aia. Și ce am făcut? Am pus ăla bine. Și trebuie să mut ăsta cumva. Adică trebuie să mă duc în cealaltă lume. Unde ăla e doar un cub. Și cumva mor pe pod? Păi bă, unde e podul? De ce n-ai zis așa? Altceva? Ia vezi. Avem și mânușițe. Păi da, exact asta am făcut. Bun. Next up. A plecat camera. Îl văd pe ăla deja. Pe Veric deja îl văd. Ia, veniți încoace că mai am ouă de-astea pentru voi. Bă, îi dau destul de mult damage, sincer. Nici nu mai complicăm cu spell-uri. Care dă-mă după mine? Dar nu s-a deschis aia. Ceva aici? Un nou portal, oare? Clasicul portal. Ia zi, Veric, ce-i facem? A căzut? Se pare că da. Freșulescu. Dă-mi asta. 5 poțiuni. Here we go, boys. Țineți-vă bine că e jale. Vedem ouăle alea pe care trebuie să le folosim pe toate de data asta. Haideți, frații mei. Tu odată. Tu odată. Tu odată. Bă, am scos și-o spell-ul ăla. Da, nu merge pe tine. Bun, păi, fiat. Știi ce voiam să testez? Ah, mă rog. Avem o abilitate cu care împingeam, știi? Da, da, da. Bam! Și voiam să-i împing de pe platformă, are sens ce zic? O, bă, disperie tăn, că nu pot să te văd. Ia vezi. What? Ce dodge mi-a dat? Descendo. Iată în Glacier, să sta ce mișto e. Că, mă, nu știu dacă merge la toți. Dar îl îngheța cu totul și puteai să-i dai one shot. Da, nu merge. Ok. O, așa. Nu! Trebuia să-i dau cu arma în cap, bă.
Uite așa, uite așa. Boom! Mamă, cât damage dai cu chestia aia. Foarte OP puterea. Îi arunci arma din mână și lovești cu ea. Oh, tu ești tătistruțul. Stai așa. Mamă, dacă îi dăm doar atât de damage cu aia, e clară treaba. Oh, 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 oh. Oh, bă! Am dat incendio greșit. Mort, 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 mort. Tăciune. Doar 35 XP pe ăla. Trebuie să ne dea 200-300. Come on. What a relief. Level up trebuia să ne dea pe ăla. Adică era boss. Boss final de România. Vedem amintiri noi. Vedem completarea poveștii. Actually. Mănuși slabe. Vedem povestea cu fetița aia care a devenit... Dar recută ne-a arătat fetița, a intrat la facultate în anul 5 direct instant și a devenit profesoară. Ce s-a întâmplat după aia? După ce a devenit profesoară, asta o să ne arate. Că avea ea un plan malefic. Voia să vindece pe nu știu cine, parcă. Pe tatăl ei. Ea ni se aseamănă cu situația lui Sebastian, care vrea să vindece pe sora lui. I must say I'm curious to hear of Isadora's travels. Isadora era ea. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Vreau să arăt ceva. A vindecat pe tatăl ei? These are my colleagues from Hogwarts. Ei sunt colegii mei. Father hasn't spoken since my brother died. Nu vorbește de când a murit fratele meu. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Avem puterea să luăm durerea. Să vindecăm. Isadora. Magie întunecată, cred. Mănâncă-l! What have you done? Ce ai făcut? I-am luat durerea. Cred că i-a luat viața. A băgat-o în borcan. Uncharted magic, Isadora. Este magie neagră, întunecată. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Urmele magiei sunt diferite de ce am văzut până acum. Thank you. Deci a descoperit magia de vindecare. Ne întoarcem la Map Chamber, unde ne așteaptă profesorul Fig. Și vorbim cu tablourile, sau? You're back. Te-ai întors. In one piece, no less. Și ești întreg. It is good to see you again. Mă bucur să te văd din nou. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep the second artifact safe as you've advised. Good. Are you ready to move on? I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. Fostul director, sau fosta directoare, de fapt, a facultății. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor.
It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Deci ăștia Of course. au murit, dar au rămas în tablouri? Needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. Deci al treilea trial încă e pe pregătite. A zis femeia că e sigură că o să-l trecem, dar mai durează. Adică să mai facem niște misiuni pe la facultate și după aia... Cred că o să fie finalul jocului acolo. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. Ne mai auzim curând. Zice proful. Sigur ce level am nevoie ca să fac ultimele misiuni? Cred că e cât un level pe misiune, deci poate 20. Nu mai știu cât am, 17? 18? A venit iarna. A venit zăpada și ăștia merg la fel ca vara. Nu se îmbracă cu nimic, gen. Clasic. Dacă toți suntem aici, luăm și pasărea. A venit zăpada și avem și un nou animăluț. Away, Highwing! Away! Dar e noapte sau e zi? Nici eu nu mai știu că se face zi. Bă, cam așa arată. Deci, practic, mai avem nevoie de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 misiuni, cam 7 levele posibil, ceea ce e un pic challenging. O să fie puțin challenging, dar ne descurcăm. Bun, dacă v-a plăcut episodul, like și ne vedem data viitoare. Pa!